Principi per o rețetă în versuri, concurs de pamflete și versuri umoristice. Pentru Henry, astăzi este o zi mare. Gătește pentru toți ce-i place cel mai tare. Toată lumea e flămândă, totu-i pregătit. Harry pune într-o oală tot ce-i mai potrivit. Chifteluțe, pește și înghețată albastră. Amestecă, amestecă. Oare noi ce vom servi? Lume curioasă, iată prânzul vostru, poftă bună la masă. Astă seară, câștigătoarele acestei ediții sunt două poete care recidivează în emisiunea noastră, Iuliana Ciubuc și Gabriela Raugă. Vă voi recita așadar prima rețetă a Iulianei Ciubuc din Bușteni. Rețetă de ciorbă rădăuțeană. Într-o zonă minunată, numită și Bucovina, smântâna e destinată să vă încânte chiar retina. Iar de vreți să savurați cea mai bună dintre ciorbe, uite acum o să aflați rețeta redată în vorbe. Apoi, de vreți, preparați iute și vă săturați. Un piept de pui e destul. Pentru 4-5 ce vor, îl puteți fierbe în ceaun sau o oală și mult spor. Tocați un ardei, o ceapă, morcov, țelină să încapă, toate în oala ta minune, deci pe focuia aș spune. Vreo oră le fierbeți toate, apoi dregeți, că se poate, cu smântână grasă de la rădăuți și 1-2 ardei maiuți, dar la preț nu vă uitați, altfel nu mai preparați. Cu smântâna asta grasă va ieși ciorba gustoasă. Gălbenușuri crude freci, cu smântâna ca să dregi, lași ciorba la răcorit, nu pui smântâna grăbit. Se brânzește imediat, n-are aspect apetisant. Ah, era să uit ceva, ce-i de toată savoarea. 3 căței, vei adăuga. Auleu, tu ești nebun? Nu, ci 3 să pun. Parcă ziceai că-i de pui, cum să pun căței, ce spui? Nu cățel de la blănos, că doar sunt șef sănătos. Mă refer la usturoi, de la românesc, de soi. Pentru gust, piper și sare, la fel ca în orice mâncare. Și 3 linguri de oțet la sfârșit. Rotești încet, tot și niște pătrunjel, să-și ia cine vrea nițel. Pătrunjelul-i dă culoarea, iar smântâna-i de savoarea. Asta e rețeta mea și sper că vă va plăcea. Ciorba mea rădăuțeană din zona bucovineană este foarte savuroasă, rănitoare, sănătoasă. Poftă bună vă doresc și un festin strămoșesc cu un meniu moldovenesc. Dragi ascultători, știu că v-am stârnit o poftă de bucate moldovenești, dar ce-ar fi masa fără un desert? Și pentru că moldovencele sunt neîntrecute și pun și nițică iubire în rețetele lor, prietena mea și a emisiunii noastre, Gabriela Raugă, stabilită în Austria, invitata mea într-o ediție anterioară, moldoveancă din Piatra Neamț, ne trimite de data asta o rețetă de plăcinte poale în brâu. Vă citesc așadar.